Bună seara, eu sunt Răuleț Laurențiu Nicolae. Dragii mei, eu sunt meteorolog Răuleț Laurențiu Nicolae de pe YouTube și de pe TikTok. Uitați aici la pechea. Stai să nu vă filmez pe voi. Se prezint plancarda. Uitați aici, spre Galați. Vreau să prezint un fulger. Eu sunt aici cu vremea extremă. Dragii mei, suntem în data de 17 iulie. A fost 45 de grade la Galați. La Catena, în piața centrală, am văzut la plusul ăla la Catena. Uitați, asta este o furtună puternică. Se cheamă furtună supercelulară. Auzi? Mă duc și pe partea aia în colț să filmez. Unde? Acolo, pe colț, la stâlp. Nu-ți iau telefonul. Uite, haideți să vă prezint pe telefonul meu vremea. Haideți să vă prezint pe telefonul meu. Activăm datele mobile. Hărțile cu cod roșu de caniculă. Noi filmăm acolo să prindem un fulger. Uitați, a fulgerat. Stați că noi filmăm de aici, bine. Așa. Haideți să intrăm pe Google. Aplicații. Nu mă, nu. Că după aceea îmi șterge filmarea și nu vreau. Îmi trimite, la că mă lasă să filmez asta un pic. Nu fug cu telefonul, cum să fug cu el, Doamne ferește. Uitați aici, eu am date mobile pe telefonul meu. Da. Uitați, a fulger, lasă-mă să prind fulgerul, mă. Uitați, ia să vedeți cum tună. Uitați, am poză cu Alexandra aici. Am și pe afișul ăsta cu Alexandra. Dar nu te băga în filmare, că nu fug eu cu telefonul, stai liniștit. Uitați aici vremea. Uitați, mă, a fost 40, acum 39 de grade. Imposibil, nu are cum. Uitați aici Google. Bă, ce mă sună ăștia, bă. Lasă-mă că am treabă. Eu ce să mai zic aici? Dragii mei, când sunteți pe timp de furtună, nu trebuie să purtați obiecte metalice, aparate de radio, magneți, tot ce este metal sau telefoane mobile sau să ascultați la căști că vă poate trăsni fulgerul. Așa. Uite aici, vremea Galați. Da, ci că 36 de grade plouă, nu. Stați aici. Uitați, cod roșu. Nu fug eu, mă, cu el cum să fug eu cu el. Cod roșu de caniculă. Și acum vin și ploile. Uitați aici. Caniculă și furtuni violente. Uitați aici. 17 iulie, mă. Ia uite, bă. 45 de grade, bă. Nu m-am mințit, bă. Eu sunt busul 2. Eu sunt busul 2 viitor. Ia uitați, mă. Furtună supercelulară. Vai, ce a fost la București. Uitați aici. Mamă, și grinderă de mari dimensiuni. Mamă, 50 de litri pe metru pătrat. Păi vă dați seama. Vai. Oh my god. Stai așa, ce mai era că am și uitat. Da. Păi asta e faza, frate. Uite, mă duc și acolo, că mă lasă, dar nu fug eu cu telefonul. Uitați aici. Încolo spre nord nu-i nimica. Uitați, acolo e Oleana, aici e parcul. Aici la proprii. Uitați, ăla e paratrăsnetul de pe bloc, ceva foarte ascuțit. La că nu fug cu el. Hai că mai filmez luminul și atât. Că am WhatsApp. Uitați aici, eu sunt Răuleț Laurențiu Nicolae. Vom prezenta foarte bine aici norii. Ce să mai mă prezint eu, mă, cu vremea asta? Stai așa. Cod roșu. Harta.
harta, așa. Harta României. Uitați, a pulgerat. Uitați, bă, aici, cod roșu. Hărțile României. Ia uitați, bă, fraților, bă. Cod roșu de caniculă. Fac o filmare. Fac o filmare cu telefonul. Nu l-am furat la nimeni. Uitați, mă, cod roșu de căldură mare și de ploi. Ai furtuna supercelulară. Haideți să vă arăt aici. Da? Haideți că, uite ce trebuie să căutați pe YouTube ca să vedeți ce va veni peste noi de acum în viitor. Și aici vom opri filmarea după ce prezentăm pe YouTube treaba asta. Uitați aici. Furtună supercelulară, ia. Furtună supercelulară. Uitați aici cum arată furtuna supercelulară aici. Mamă, ce-a fulgerat. Uitați aici. Stați. Alertă națională tornade. Uite, furtună puternică în capitală, uitați. Uite, asta e furtuna supercelulară, cum căutorii de furtuni. Bine, eu sunt Râule Samson Nicolae aici, noi vom opri filmarea. Ce să vă zic, protejați-vă familia, prietenii, colegii, protejați-vă persoanele dragi de vremea extremă, chiar și iubitele și soțiile, sau cum zice lumea, nevestele, că vremea, că în fața lui Dumnezeu, că suntem răi sau suntem buni, nu avem unde fugi. Contra naturii nu te pui. Așa că va veni furtuni puternici. Eu sunt Râule Samson Nicolae, aici vom opri filmarea. Ia,